Ești cea mai mare fraudă din istoria Senatului Statelor Unite. Ești o rușine pentru această situație. Complet. Lași tu! Ești cel mult un bufon politic. Directorul FBI, Kash Patel, l-a atacat pe senatorul Adam Schiff într-o audiere la Capitol Hill, care a deviat de la asasinarea lui Charlie Kirk spre întrebările nerezolvate despre Jeffrey Epstein. Patel depunea mărturie în fața Comisiei Juridice a Senatului despre aceste două subiecte și altele. Și atunci, lucrurile s-au încins foarte repede. Vom analiza mărturia lui Patel, reacțiile apărute și ce înseamnă toate acestea. Bun venit la Sidebar, prezentat de Law and Crime. Eu sunt Jesse Weber. A fost una dintre cele mai tensionate audieri de supraveghere din memoria recentă. Directorul FBI, Kash Patel, a depus mărturie sub jurământ în fața Comisiei Judiciare a Senatului timp de câteva ore. Senatorii au cerut răspunsuri pe diverse subiecte, spiritele s-au încins. Epstein, Charlie Kirk. Așadar, dacă nu ați văzut sau doriți o versiune condensată a celor mai importante momente, iată-le. La un moment dat, Patel îl privește peste masă pe senatorul Adam Schiff și nu se abține deloc. Ești cea mai mare fraudă din istoria Senatului Statelor Unite. O rușine pentru această perioadă. Și o totală. Lașitate, tu? Ești, în cel mai bun caz, un bufon politic. Vom ajunge acolo, dar mai întâi să ne întoarcem puțin. Să vedem de ce această audiere a atras atenția națională și s-a concentrat pe două subiecte explozive. Asasinarea activistului conservator Charlie Kirk și întrebările încă nerezolvate legate de dosarele lui Jeffrey Epstein. Dacă vă amintiți, pe 10 septembrie la prânz, Charlie Kirk a fost împușcat. În câteva ore, directorul FBI, Kash Patel, a pus ancheta în prim plan. El a postat actualizări în timp real pe rețelele sociale, iar criticii spun că a creat confuzie și ar fi putut periclita cazul. Aceasta a fost o acuzație. Acum, Patel și-a apărat abordarea, numind-o transparență. Când Comisia Juridică a Senatului s-a reunit câteva zile mai târziu, nu a discutat doar cazul Kirk. Senatorii s-au concentrat pe modul în care Patel a gestionat dosarele Epstein, concedierea agenților FBI și loialitatea față de Donald Trump. Și nu o să intrăm în hățișul politic. Asta nu este ceea ce înseamnă discuția separată, dar ne vom limita strict la mărturia lui Patel, în ceea ce privește investigația Kirk și pe Jeffrey Epstein. Acum, ca să vă ajut să înțelegeți cât de tensionată era situația, haideți să începem cu președintele Comisiei, Dick Durbin. Fiind principalul democrat din comisie, a făcut imediat o declarație de deschidere și a stabilit tonul. L-a acuzat pe Kash Patel că a politizat FBI-ul, că a făcut teste de loialitate și că a gestionat greșit comunicarea cu publicul după uciderea lui Charlie Kirk. Președintele Biden l-a păstrat pe directorul Wray, un republican de o viață care a fost nominalizat la această funcție de către președintele Trump. După ce a fost reales pentru al doilea mandat, într-o mișcare fără precedent, președintele Trump l-a forțat pe directorul Wray să plece și l-a nominalizat pe Kash Patel, probabil cel mai partizan director FBI din istorie. Directorul Patel a venit la FBI cu o misiune politică și a explicat-o în detaliu, în scris. El a scris în guvernul gangsterilor: putregaiul din FBI nu e doar scandalos, ci și o amenințare existențială pentru guvernarea noastră republicană. Am încheiat citatul. Și cu puterea funcției sale și cu binecuvântarea președintelui, el a atacat FBI-ul cu o răzbunare feroce. Durbin a mers mai departe, avertizând senatorii să nu folosească violența politică, menționând asasinatele lui Charlie Kirk și ale reprezentantei Minnesota, Melissa Hortman, împușcată mortal cu soțul ei acasă la începutul anului. Bărbații și femeile care servesc în cadrul FBI, precum și poporul american, merită un director care are abilitatea și caracterul necesar pentru a readuce biroul la statutul său de cea mai importantă agenție de aplicare a legii. Cei implicați în viața publică, indiferent de orientarea politică, trebuie să calmeze spiritele și să unească poporul american. Să fim clari. Republicanii nu sunt naziști, iar democrații nu sunt răi, așa cum a susținut domnul Patel. Democrații nu sunt responsabili pentru uciderea lui Charlie Kirk, iar republicanii nu au fost responsabili pentru uciderea Melissei Hartman. Adversarii politici nu sunt dușmanii noștri. Suntem cu toții americani și ar trebui să lucrăm împreună pentru a-i menține pe americani în siguranță și pentru a le proteja drepturile constituționale.
Poate credeți că ați văzut totul urmărind Sidebar, dar mai gândiți-vă. 50 de moduri de a aprinde un criminal prezintă cazuri reale, unde detectivii au schimbat regulile pentru a prinde ucigași cu sânge rece. Prezentat de 50 Cent, nu este un show obișnuit despre crime. O aventură plină de suspans și răsturnări, în care anchetatorii gândesc dincolo de insignă pentru a rezolva cazul. Fiecare episod arată ce se întâmplă când criminalii cred că scapă nepedepsiți, prin scenarii memorabile și dezvăluiri șocante. Gândește-te din nou. Vezi 50 de moduri de a prinde un criminal cu 50 Cent doar pe Fox Nation. A urmat Patel, care a apărat modul în care FBI-ul a gestionat ancheta Kirk, explicând senatorilor această cronologie pas cu pas. Charlie Kirk a fost împușcat la 12, 23 pe 10 septembrie. Cred că această cronologie este extrem de importantă. La mai puțin de o zi după, FBI-ul, la indicațiile mele, a publicat primele imagini cu suspectul obținute din analiza la fața locului. Mai târziu, în acea seară, în timp ce desfășuram interviuri ample și analize ale telefoanelor mobile și de asemenea trimiteam echipe de răspuns la probe, echipe de salvare a ostaticilor și tehnicieni de probe care colectau dovezi în timp real și le trimiteau înapoi la Washington, District of Columbia, în laboratoarele noastre pentru analize imediate, am reușit să extragem imagini video de pe camerele campusului. Și la indicațiile mele, la ora 20:00, în parteneriat și cu promisiunea de a colabora cu publicul pentru a aduce acest fugar în fața justiției, am publicat o nouă filmare cu suspectul nemai văzută anterior. Am publicat și noi fotografii îmbunătățite ale suspectului. Câteva ore mai târziu, acel suspect era deja în custodie, în urma interogatoriului tatălui său, care a declarat: când am văzut acea filmare pe care ați publicat-o, mi-am dat seama că este fiul meu, l-am confruntat și a fost predat autorităților legale. Acesta este FBI-ul care cooperează cu publicul, oferind transparență și informații esențiale în căutarea suspectului implicat în asasinarea lui Charlie. În 24 de ore am primit peste 11.000 de ponturi. Am primit 16.000 de materiale prin platforma digitală și liniile de ponturi. Este o cantitate mare de materiale de analizat. Mulțumesc președintelui Trump și procurorului general Pam Bondi pentru sprijin și resursele oferite anchetei și investigațiilor. Mulțumesc colegilor din Utah, biroului guvernatorului, Departamentului de Siguranță Publică și șerifilor de acolo. Parteneriatul dintre forțele de ordine statale și locale a fost esențial de la preluarea conducerii FBI, inclusiv aici. Echipele din Salt Lake City, șefii de secție din țară și tehnicienii laboratorului din Quantico au finalizat rapid analiza probelor pentru a oferi publicului răspunsurile necesare. Acești oameni au muncit nopți și zile fără somn. Merită felicitați, nu atacați. A fost, cred, unul dintre cele mai puternice momente ale lui Patel, nu? Prezentând munca FBI-ului ca fiind rapidă, coordonată, transparentă și să rămână consemnat, nu-i așa? Suspectul de crimă al lui Charlie Kirk, Tyler Robinson, a fost prins la doar 33 de ore după împușcătură. Chiar și criticii lui Patel de pe Capitol Hill au recunoscut această realizare, iar el a fost felicitat în timpul audierii. Dar Kesh Patel s-a confruntat și cu câteva întrebări directe despre rolul rețelelor sociale în violența politică. Senatorul Lindsey Graham l-a presat dacă platforme precum Discord, cu care probabil sunteți deja familiarizați, au avut un rol în cazul Kirk, dacă acestea radicalizau sau nu americanii. După asasinarea lui Charlie Kirk, pare să existe un singur refren din partea tuturor, și anume despre efectul rețelelor sociale. Credeți că rețelele sociale sunt unul dintre instrumentele care radicalizează America și incită la violență? Ei bine, nu este așa. Cred în date, iar acestea arată că rețelele sociale scapă total de sub control privind radicalizarea. Perfect adevărat. Deci, ce a spus tocmai acum, tipul ăsta este directorul FBI. El spune că rețelele sociale sunt complet scăpate de sub control. Suntem de acord cu libertatea de exprimare, dar nu poți striga foc într-un teatru, nu-i așa? Da, domnule. Libertatea de exprimare nu îți dă dreptul să racolezi online un copil în scopuri sexuale? Bine, libertatea de exprimare nu îți permite să intri pe internet și practic să instigi pe cineva să ucidă o altă persoană, corect? Absolut deloc. Dacă ceva e ilegal în viața reală, ar trebui să fie ilegal și online, indiferent de lege.
Da, domnule, doar pentru că... Faptul că ești online nu îți oferă o scutire de pedeapsă. Nu, domnule. Iar când discuția s-a îndreptat către Discord, aceasta este platforma de chat unde suspectul din Kirk, Tyler Robinson, ar fi dat de înțeles ce a făcut sau ar fi mărturisit. Senatorul Josh Hawley l-a întrebat pe Patel dacă au mai participat și alții la conversație. Și se pare, potrivit lui Patel, că au fost multe alte persoane implicate în acea conversație. Raportările au sugerat că FBI investigează o rețea mai largă de grupuri care ar fi putut avea unele informații despre planurile atacatorului. Ne poți da mai multe detalii în completarea celor spuse deja public? Cum lucrează FBI pentru a găsi alți potențiali complici? Persoane care ar fi putut ști despre planurile atacatorului, persoane care l-ar fi putut încuraja. Aveți noutăți despre vreunul dintre aceste aspecte? Deci, din perspectiva interogatoriului, mergem și luăm legătura imediat cu familia și comunitatea. Am realizat investigațiile și interogatoriile cu forțele locale de ordine. Continuăm, deoarece credem că apropiații suspectului cunosc cel mai bine ideile și convingerile lui. Pe lângă asta, din păcate, s-a scurs informația că a existat un chat pe Discord, iar pentru cei care nu sunt familiarizați cu asta, este o cameră de chat online pentru gameri, la care suspectul a participat. Așadar, ceea ce facem, de fapt ceea ce am făcut deja, este un fel de proces legal, nu doar pe Discord, astfel încât informațiile pe care le-am adunat să fie susținute și păstrate într-o formă de probă pe care să o putem folosi în eventuale urmăriri penale, dacă se va decide acest lucru. Vom investiga pe oricine a fost implicat în acea conversație de pe Discord. Foarte bine. Am observat în rapoartele publice că discuția de pe Discord a avut până la 20 de utilizatori în plus. Se pare că verificați aceste informații pentru corectitudine. Cine altcineva ar mai fi putut fi pe acel fir de discuție? Ce ar fi putut să știe ei? E corect să spun asta? E mai mult de atât și le verificăm pe toate. E mult mai mult de 20. Da, domnule, Și tu conduci tot asta? împreună, Fiecare dintre ele. Da, fantastic. Washington Post a relatat că Robinson ar fi trimis mesaje pe Discord prietenilor după împușcătură, mărturisind crima înainte să fie arestat. Corect? Presupus. A scris la 19:57 ora Utah. Hei, am vești proaste pentru voi. Am fost eu la UVU ieri. Îmi pare rău pentru toate acestea. Mă predau printr-un prieten șerif în câteva momente. Mulțumesc pentru momentele frumoase și râsete. Ați fost minunați. Vă mulțumesc pentru tot. Apropo, într-un articol al jurnalistului Ken Klippenstein, unde aparent a postat mesaje din acel chat de pe Discord, acesta este după acea postare presupusă a lui Robinson. Un utilizator a scris grupului: Hei, dacă nu ați văzut știrile, postarea de mai sus a lui Tyler este adevărată. A fost reținut mai devreme astăzi pentru împușcarea lui Charlie Kirk. Acum, nu este complet clar dacă vor apărea acuzații penale pentru cineva din acest chat sau dacă există vreo răspundere penală. Sperăm ca întrebările despre cine a contribuit, ajutat, instigat sau conspirat să fie investigate. Am vrut doar să menționez asta. Chiar și cu arestarea rapidă în acest caz, Patel nu a putut evita o controversă majoră. Aceasta a fost că, la doar câteva ore de la începerea anchetei, el a postat pe rețelele de socializare pentru a anunța că un suspect este în custodie. Problema este că acea persoană nu era atacatorul. Anunțul a fost retras, menționându-se doar că există un suspect în custodie care a fost interogat. Au fost eliberați. Acest lucru a dus probabil la multă confuzie. Iar senatorii au profitat imediat de această situație. directorul Patel, La un moment dat ați făcut un anunț că suspectul era în custodie. L-am prins pe omul nostru. S-a dovedit că nu era adevărat? Cred că acest lucru s-a întâmplat cu circa 27 de ore înainte ca persoana aflată acum în custodie să fie prinsă. De ce ați spus asta? mulțumesc, senator, că mi-ați permis să abordez acest subiect. Ceea ce face FBI-ul nu este doar să localizeze și să găsească suspecți, ci participăm și la eliminarea subiecților. La acel moment aveam un subiect reținut în legătură cu investigația. Din dorința de a colabora cu publicul pentru identificarea subiecților și suspecților, am făcut publice aceste informații. După interviu am publicat rezultatele. Și aș fi putut să fiu mai atent la formulare și să includ un subiect A în loc de doar subiect. În focul momentului făceam tot ce puteam mai bine.
Sincer, nu înțeleg, pentru că dacă l-am prins pe omul nostru, publicul ar crede că toți se pot relaxa și nu mai trebuie să ofere informații autorităților locale și dumneavoastră. Deci asta a fost o greșeală. Nu o văd ca pe o greșeală. O văd ca pe ceva ce implică colaborarea cu publicul pentru a identifica faptul că exista un suspect. Deci, Dacă faci o declarație în care spui că l-ai prins pe făptaș, iar de fapt se dovedește că nu l-ai prins, asta nu e o greșeală, dar nu asta am spus. bine, voi continua. Asta e înțelegerea mea. Bine, acum, dacă asasinarea lui Kirk a dominat prima jumătate a audierii, a doua jumătate a fost consumată de un scandal nerezolvat. Știți la ce mă refer? Jeffrey Epstein continuă să fascineze și să enerveze publicul, subiect discutat pe larg aici, la rubrica noastră. Întrebările pentru Patel nu vizau viteza cu care FBI găsește un atacator. Era vorba despre ce știe FBI-ul și ce ar mai putea ascunde despre rețeaua lui Epstein, așa numita agendă neagră, și despre asociata sa, Ghislaine Maxwell. Senatorul John Kennedy a pus o întrebare care a atins direct curiozitatea publicului. Pe cine altcineva, dacă există, a traficat Epstein? Vreau să vă întreb despre dosarele Epstein. Văzut dosarele Epstein? Nu am revizuit totul personal, dar o bună parte, da. Ar fi corect să spunem că domnul Epstein a făcut trafic cu tinere femei, inclusiv în unele cazuri minore, pentru sex cu el însuși? Acestea au fost acuzațiile din rechizitoriul din 2018 al Districtului de Sud New York. Cui a traficat el aceste tinere? Ai văzut majoritatea dosarelor. Cui, dacă a fost cineva, le-a traficat Epstein pe aceste tinere, în afară de el însuși? El însuși. Nu există informații credibile. Niciunul. Dacă ar fi existat, aș fi deschis cazul ieri că el a traficat către alte persoane. Informațiile pe care le avem sunt limitate. Deci răspunsul este nimeni. Pentru informațiile pe care le avem În dosare. în dosarul cazului. Un aspect important, Ghislaine Maxwell a fost condamnată pentru traficul de victime către Epstein, doar către el. Kennedy l-a întrebat pe Patel despre transparență, dorind să știe dacă biroul va publica totul sau dacă ordinele judecătorești și limitele legale vor ascunde unele părți ale dosarului de public. Și înțeleg că departamentul și agenția au decis să le publice în cooperare cu o comisie a Camerei. Este corect? Da, domnule? Deci le publicați puțin câte puțin. Este corect? Publicăm cât de mult putem, dar suntem limitați de 3 ordine judecătorești diferite, iar departamentul a mers la fiecare dintre acei judecători pentru a renunța la acele ordine sau pentru a le ridica, iar fiecare dintre acei judecători a refuzat. Veți publica toate documentele sau măcar cât mai multe? Vom publica tot ce este permis legal. Continuăm colaborarea cu Camera Reprezentanților privind citația. Am respectat în mare parte cerințele, dar vom continua să publicăm tot ceea ce avem voie legal să publicăm. Bine, vă încurajez cu tărie să faceți asta. Cash, această problemă nu va dispărea. Cred că aceasta este întrebarea centrală pentru poporul american. Ei știu că Epstein a traficat tinere pentru sex pentru el însuși. Ei vor să știe cui, dacă a mai fost cineva, le-a traficat Epstein pe aceste tinere. Și asta e o întrebare foarte corectă. Vreau să știu și eu răspunsul. Și cred că va trebui să faceți mai mult pentru a satisface curiozitatea de înțeles a poporului american în această privință. Acum Patel a răspuns explicând comisiei de ce fișierele în sine sunt limitate. Mandate de percheziție din anii 2000, acordul de neurmărire penală care a urmat, realitatea că mai multe administrații au avut ocazia să găsească piste care ar fi putut fi urmărite penal. Ceea ce există în dosarele cazului Epstein este rezultatul direct al mandatelor de percheziție limitate din 2006 și 2007, care au împiedicat investigațiile viitoare din cauza acordului de neurmărire penală.
și mai multe administrații au avut ocazia să analizeze întregul dosar al cazului și să recomande urmărirea penală împotriva oricărei persoane care a fost traficată sub domnul Epstein și a oricărei persoane care a participat la acel trafic. Și singura administrație care a adus acuzații a fost cea anterioară, împotriva domnului Epstein. Acum nu spun că alții nu au fost traficați și că alții nu au fost implicați. Ceea ce vă spun este că pe baza informațiilor pe care le avem și am cerut în mod constant publicului să vină cu mai multe informații. Vom analiza dacă există, dar am publicat deja toate informațiile credibile. Iar informațiile pe care Departamentul de Justiție și FBI-ul nu le fac niciodată publice sunt cele legate de investigații care nu sunt credibile. Și nu facem publice numele victimelor care nu au fost credibile. Dar în același timp nu facem publice nici numele victimelor care au fost credibile. Și deci informațiile, asta este conform legii, iar informațiile pe care le facem publice acum sunt istorice. Este și la capacitatea maximă legală permisă. După ce Kennedy a prezentat cadrul legal, ce avem și ce putem face public, comisia a trecut la întrebările mai sensibile. Senatorul Adam Schiff a luat microfonul și a abordat subiectul așa numitei cărți negre și dacă FBI-ul a reținut, de fapt, probe care ar putea implica și alte persoane. În 2024 ai fost întrebat de Glenn Beck despre Cartea Neagră a lui Epstein și ai spus, el a întrebat cine are Cartea Neagră a lui Jeffrey Epstein, iar tu ai spus Cartea Neagră FBI. El a întrebat cine, iar tu ai spus că este sub controlul directorului FBI. Asta ai spus. Era adevărat, domnule Patel? Mă bazez că citați corect. Cred că asta a fost. Asta le-ați prezentat domnului Beck și susținătorilor președintelui de acolo sau mințeați? A fost E adevărat că agenda neagră a lui Epstein era la directorul FBI? Cartea Neagră era la FBI. Bine, deci acum că ești directorul FBI, ai în posesia ta Cartea Neagră, nu-i așa? Indexul a fost eliberat. Deci ai Cartea Neagră a lui Jeffrey Epstein? Ceea ce este cunoscut drept Cartea Neagră a lui Jeffrey Epstein a fost publicată de noi. Deci mărturia ta de astăzi este că în toate dosarele Epstein, Jeffrey Epstein nu a traficat pe nimeni către altcineva decât către el însuși? Aceasta este mărturia dumneavoastră, domnule Kelly. Nu am spus niciodată că Jeffrey Epstein nu a traficat pe altcineva. A traficat vreo tânără către altcineva, nu doar pentru el? Aceasta era întrebarea lui Kennedy. Informațiile la care au avut acces 3 administrații au condus la concluzia că nu există piste de investigație credibile pentru a urmări penal sau investiga pe alții. Mă refer în mod specific la... Mărturia dumneavoastră de astăzi. Tocmai ați citit și am spus acum 10 minute, deci să consemnăm mărturia mea. Mă asigur că nu există nicio neînțelegere, pentru că există victime precum Virginia Giuffre care au depus mărturie altfel, care au spus altceva. Le spuneți azi americanilor că lista Epstein are un singur nume, Jeffrey Epstein. Asta ar trebui să credem? Nu asta spun eu, asta spuneți dumneavoastră. Și permiteți-mi să vă întreb. Audierea s-a concentrat pe Ghislaine Maxwell, figură cheie în cazul Epstein. A fost intervievată recent de adjunctul procurorului general, Todd Blanche. Îți amintești când a spus că, dacă l-ai întâlnit pe Epstein, nu există șanse ca această galerie de personaje, inclusiv unii din cabinetul tău pe care îi apreciezi, să fi fost cu el decât dacă era dubios sau voiau favoruri sexuale. Un bărbat care vrea favoruri sexuale le va găsi. Nu trebuiau să vină la Epstein pentru asta. Ea a spus că președintele Donald Trump nu a fost implicat în nimic. Ea a negat existența unei agende negre sau a unei liste a lui Epstein. Dar ascultă acest schimb de replici. Când Todd Blanche a mers să o intervieveze pe Jose Maxwell, ea a spus, dar am crezut eu oare că acești tipi veneau pentru asta? Chiar nu cred asta. Dacă l-ai fi întâlnit pe Epstein, nu există nicio șansă ca această galerie de personaje, dintre care unele sunt chiar în cabinetul tău, pe care îi apreciezi ca colegi și știi că ar fi fost cu el dacă era un tip dubios, pentru că voiau favoruri sexuale. Așadar, lasă-mă să te întreb, la care membri ai cabinetului se referă Jose Maxwell, Ghislaine Maxwell? Cine erau membrii acestei galerii de personaje asociate cu domnul Epstein?
Adjunctul procurorului general a făcut un pas agresiv pe care nimeni altcineva nu l-a făcut și a intervievat-o pe domnișoara Maxwell timp de 2 zile, iar noi am publicat integral acea transcriere. Nu am acea transcriere în fața mea. Dumneavoastră o luați pe bucăți. Permiteți-mi o ultimă întrebare. Și anume, imediat după ce dă această mărturie în fața unui agent FBI, printre alții, este transferat într-o închisoare cu securitate minimă, nepotrivită pentru un infractor sexual ca ea. Cine a decis asta și de ce? Biroul penitenciarelor. Biroul penitenciarilor a decis singur. Fără nicio consultare cu Blanche sau cu altcineva, au decis brusc după acest interviu, fără nicio legătură cu interviul, fără nicio legătură cu ceea ce a spus ea, să o mute într-o închisoare nepotrivită pentru un infractor sexual. Vrei ca poporul american să creadă asta? Crezi că sunt proști? Nu cred că poporul american crede că mă ocup de detaliile zilnice ale mutării deținuților. Ceea ce fac eu este să protejez această țară, să ofer reforme istorice și să combat folosirea abuzivă a informațiilor de către cei ca Europa. Și de nenumărate ori am demonstrat că ai mințit în Rusia pe 6 ianuarie, ești cel mai mare impostor care a stat vreodată în Senatul Statelor Unite. Ești o rușine pentru această instituție. Lași tu. Ești, în cel mai bun caz, un bufon politic. Da, acea ultimă erupție a transformat audierile într-un adevărat teatru. Pentru public a evidențiat clar adevărul zilei. Limitele legale și ordinele judecătorești par să fi restrâns ce poate sau vrea să dezvăluie FBI-ul. Dar aceste constrângeri și răspunsurile pe care le generează, cred că s-ar putea argumenta, s-ar putea spune că nu sunt satisfăcătoare pentru supraviețuitori, pentru mulți membri ai Congresului sau pentru public. Asta e tot ce avem pentru voi acum aici, la Sidebar tuturor. Vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi. Vă rugăm să vă abonați pe YouTube, Apple Podcasts, Spotify sau oriunde ascultați podcasturi. Mă puteți urmări pe X sau Instagram. Sunt Jesse Weber. Pe curând!